Domnul primar, vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația de a veni și a sta la dialog. Vă mulțumesc și eu pentru invitație. Câteva întrebări despre ce va face primarul Cosmin Necula în municipiul Bacău. O să vorbim despre tineret, o să vorbim despre sport și despre dezvoltarea orașului. Trecem puțin în revistă ceea ce ați făcut dumneavoastră. Ați fost absolvent al Colegiului Național Vasile Alexandrin Bacău, ați terminat în 96, în 2001 ați fost licențiat în drept, ați făcut un master în drept privat internațional în 2006-2007 și printre altele aveți niște diplome de absolvire în securitate și bună guvernare, politică externă și diplomație și securitate națională. Ca angajat ați început din anul 2002 ca asistent legal la Clinica Juridică Bacău, apoi ați fost consilier juridic în 2002-2003 la instituția prefectului, tot la instituția prefectului în 2003-2004 ați fost asistent prefect în corpul de control al prefectului, șef cabinet parlamentar 2005-2012, consilier de stat cu rang de secretar de stat în cabinetul vicepremierului în Guvernul României februarie-octombrie 2009, asistent teritorial și deputat în Parlamentul României până în iunie 2016 când v-ați asumat funcția de primar. Ok, acum o să trecem puțin la capitolul tineret, pentru că sunteți, cum ați spus și dumneavoastră, un primar tânăr, foarte apropiat de categoria asta, segmentul ăsta de tineri, și ați propus două proiecte destul de interesante în Consiliul Local Bacău. Odată Bacău Educațional, prin care doriți să acordați niște burse de performanță pentru elevii care au rezultate notabile la olimpiade naționale și internaționale. Cunoașteți olimpici naționali sau internaționali, ați reperat deja în municipiul Bacău? Pot să vă spun în felul următor. Din punctul meu de vedere, nu doar componenta nominală are cea mai importantă parte, ci cred că până la urmă trebuie să discutăm de o serie întreagă de posibilități pe care le are noua generație sau mai exact posibilitățile pe care ar trebui să le creeze autoritățile locale, orașele, municipiile, pentru cei care fac parte din această categorie. Mai mult decât atâta pot să vă spun că ne apropiem de momentul în care fiecare absolvent de bacalaureat care are media 10 și este un proiect în momentul de față în dezbaterea internă, fiecare absolvent de media 10 cu bacalaureat să primească o anumită bursă din partea municipalității Bacău. De ce facem aceste lucruri? Pentru că, deși sunt condițiile financiare destul de complicate pentru municipiul Bacău în momentul de față, eu cred că această investiție pe care o facem o investiție în viitor. Din păcate, prea mult timp România a calculat în termeni de eficiență economică învățământul, tineretul, sănătatea, educația și administrația. Eu cred că trebuie să ajungem în etapa în care să ne dăm seama că aceste investiții nu vor fi eficiente sau rentabile din punct de vedere economic. Ele sunt investiții care din punct de vedere social vor genera un profit și va fi momentul în care un tânăr care a beneficiat de o bursă din partea primării municipiului Bacău, din partea municipiului Bacău, își va duce aminte undeva când a terminat facultatea, își va aduce aminte de municipiul Bacău și poate va decide să se întoarcă acasă. În ce ar consta această bursă și pe ce perioadă se extinde? Aici putem până la urmă discuta de mai mulți parametri. Bursa asta poate să se extindă pe durata studiilor și aici discutăm de acele burse care sunt acordate celor care participă la evenimente, care participă și beneficiază de burse internaționale. Aici municipiul Bacău susține toate cheltuielile de natură materială, dar putem discuta de burse pe care le putem oferi pe perioada studiilor unor anumiți studenți, elevi, aici având atât în vedere componenta de natură socială, deci faptul că fac parte din familii care nu pot susține din punct de vedere financiar și avem chiar în dezbatere în momentul de față un caz social în care o domnișoară își dorește să facă studiile în municipiul Bacău la un liceu de top, dar din punct de vedere financiar părinții nu o pot susține. Aceasta este o componentă. Pe de altă parte, este investiția pe care trebuie să o faci în creierele acestui oraș, în tinerile creiere pe care le au acești orași și cu speranța că acești tineri se vor întoarce cândva în municipiul Bacău. Și credeți că îi veți stimula pe tineri să învețe și să obțină acea medie de 10 la bacalaureat și să se întoarcă, având în vedere că există deja o bursă dată de guvern, o sumă de 3.500 de lei, dacă nu mă înșel, pentru absolvenții care au 10 la bacalaureat? Eu cred că orice stimulent de natură financiară este binevenit într-un context în care România nu poate oferi foarte mult acestei categorii sociale, pentru că, din punctul meu de vedere, există două categorii sociale care sunt profund defavorizate și aici discutăm de tineri
și de pensionari, de bătrâni. Sunt cele două categorii care practic au prea puține șanse în această situație pe care o are România. Tinerii, pe de-o parte, se află în imposibilitatea de a se întreține sau de a exista locuri de muncă sau de a avea niște venituri constante. Pe de altă parte, pensionarii ies cu niște pensii derizorii și nu au capacitatea de muncă. Și atunci, cred că e important din partea, gândind în termeni etatici, ci gândind în termeni sociali, pur și simplu. Municipiul Bacău este obligat să gândească împreună cu toți cetățenii, să gândească la cele două categorii sociale, făcând acestea, până la urmă, investiții în tineri, pe de altă parte, o întoarcere a serviciilor și a muncii pe care au făcut-o pensionarii timp de zeci de ani pentru municipiul Bacău. Am înțeles. Tot pe zona de tineret ați spus că susțineți crearea unui program de voluntariat care se numească Clubul Voluntarului, prin care doriți să integrați practic ONG-urile și ONG-știi băcăuani sub patronajul municipalității. Nu credeți că ar fi mai ok un centru de tineret care să găzduiască mai multe secțiuni, cum ar fi sport, educație, ONG și așa mai departe? Din punctul meu de vedere, eu sunt deschis la orice fel de posibilitate. Am convingerea faptului că dumneavoastră, tineri, știți mult mai bine ce nevoie aveți. Eu ceea ce îmi doresc este să-mi spuneți concret ceea ce este cel mai aproape de dorințele dumneavoastră. Pe de altă parte, pot să vă spun că sper ca la următoarea ședință de Consiliul Local să prezint Consiliul Local spre aprobare contractele de voluntariat și, practic, posibilitatea de a deveni voluntari dumneavoastră, tinerii, pentru acest oraș, susținând într-un fel sau altul orașul. Pe de altă parte, raportat la ideea pe care mi-ați prezentat-o, sunt deschis și haideți să facem în așa fel încât să fie cel mai bine pentru categoria pe care o reprezentați dumneavoastră. Mulțumesc. Cred că s-ar putea face un parteneriat cu DGST-ul. Sigur că da. Sigur. Deci sunt deschis la orice fel de parteneriat. V-am zis, nu am pretenția faptului că le știu pe toate, le cunosc eu pe toate, dețin soluțiile supreme și adevărul se află la Cosmin Necula. Nu. Cred că și eu, ca și dumneavoastră, avem o serie de idei pe care, dacă le îmbinăm, ajungem la un traseu comun care e bine pentru toți. Știți, acea noțiune de bine comun pentru fiecare din societatea asta. Da. Vă felicit pentru anunțarea parteneriatului cu FRF. Este vorba de Arena Liviu Avram. Ați vorbit zilele trecute, ați și postat pe Facebook că doriți încheierea unui parteneriat cu Federația Română de Fotbal, care să pună un gazon artificial în valoare de 200.000 de euro peste Arena Liviu Avram. Însă ar mai intra niște cheltuieli aici. Municipalitatea s-ar obliga să pună nocturnă, să facă tribune, vestiare și așa mai departe. De unde ar putea proveni acești bani? Există bugetul necesar care poate fi alocat? Se va vota într-o ședință de Consiliul Local când va fi gata proiectul? Pot să vă spun în felul următor. Parteneriatul cu FRF-ul prezumă doar atât. FRF-ul face un gest generos, din punctul meu de vedere, oferind acest gazon artificial în cuantum de 200.000 de euro, iar Municipalitatea Bacău ar trebui doar să facă toate instalațiile de dren, deci instalațiile de sub gazon. Ar fi o coparticipare destul de simplă pentru municipiul Bacău, dacă este să-l privim pe ansamblu. Dar eu am zis în felul următor. Eu cred că nu este suficient să facem cum s-a făcut până acum, adică facem doar gazonul. Dacă tot facem o investiție în instalațiile de dren ale gazonului, dacă FRF-ul ne ajută cu gazonul propriu-zis, de ce nu am investit noi, Municipalitatea Bacăului, într-un proiect un pic mai mare? Adică acea instalație de nocturnă, refacerea bazelor, construcția unui nou vestiar, pentru că acolo își desfășoară activitatea și tinerii de la liceul sportiv. Sunt o serie de echipe de amatori care vor să joace acolo și până la urmă putem să redăm într-un fel sau altul circuitului din municipiul Bacău, circuitului sportiv din municipiul Bacău. Acum, cu privire la componenta de natură financiară. După cum s-a observat, eu am găsit împreună cu Consiliul Local posibilitatea de a mai strânge un pic șurubul pe unele componente care erau așa cu multe semne de întrebare și mai ales cu semne de întrebare de natură penală. În momentul în care aceste provizioane financiare pe care le-am făcut pentru municipiul Bacău, nu am intenția să le prezint Consiliul Local pentru a fi aruncate în aer în continuare diverse ONG-uri sau echipe care n-au niciun fel de sustenabilitate sau care n-au niciun fel de proiect concret decât să cheltuie bani într-un fel sau altul, banii publici. Aceste soluții financiare pot veni, iar pe parcursul unui an, gândiți-vă că avem un buget de 36 de milioane de euro. Dacă îl cheltuim responsabil și bine,
Și în scopurile în care avem concret nevoie, eu zic că avem sursa financiară. Cum ajungem la această situație? Pentru că trebuie să ajungem la etapa respectivă, sunt două componente. În primul și în primul rând, o verificare foarte atentă a tuturor contractelor pe care le are Primăria Municipiului Bacău, pe care le are Municipalitatea Bacău. Eu am convingerea faptului că sunt foarte multe contracte, contractele și tot felul de racorduri de astea la bugetul Municipiului Bacău, care unele dintre ele nu am să-mi exprim nuanțe de natură penală, deși cred că uneori sunt tentat să fac acest lucru, dar cred că sunt unele cheltuieli pe care Municipalitatea Bacău le face într-un mod inutil. În momentul de față am postat public toate cheltuielile pe care le face municipiul Bacău și exact cum au sesizat o parte dintre cetățeni, totuși sunt niște contracte care ridică semne de întrebare sau cu privire nu neapărat la reaua voință, ci cu privire la utilitatea sau necesitatea lor imediată. Asta este un aspect. Periem aceste contracte și o să vedeți că o să rezulte niște sume de bani care eu zic că o să fie suficient de bune pentru a dezvolta alte proiecte. Asta este un aspect. 2. Cred că împreună cu Consiliul Local va trebui să orientăm municipiul Bacău, Municipalitatea Bacăului, spre un alt tip de cheltuire a banului public. Adică, dacă până în momentul de față aveam această componentă de să facem investiții mari, betoane multe, urmează să fiți inginer. Dumneavoastră veți fi fericit în momentul în care veți vedea multe betoane și construcții din componenta pur profesională. Dar cred că în primul și în primul rând municipiul Bacău trebuie să ofere servicii publice de calitate. Adică trebuie să avem drumurile bune, trebuie să avem salubritatea bine făcută, trebuie să avem școli, trebuie să avem baze sportive. Astea sunt serviciile publice pe care municipiul Bacău, din punctul meu de vedere, le-a neglijat, iar orientarea banului public, din punctul meu de vedere, și aceasta este varianta de lucru pe care o să o prezint Consiliul Local și sper să o aprobe, să orientăm spre serviciile publice. După ce facem niște servicii publice de calitate sau în paralel cu acesta, putem să discutăm de investiții mega. Săli enorme, polivalente, stadioane de 27 de milioane de euro. Dar eu zic că mai întâi trebuie să vorbim de aceste servicii publice. Bazele sportive de care spuneați dumneavoastră fac parte din această categorie a serviciilor publice. Nu mă interesează fenomenul sportiv din perspectiva, sau nu mă interesează în mod preponderent din perspectiva de a juca în Champions League Bacău și primarul municipiului Bacău să ridice vreo cupă de prin Champions League, să umble cu ea pe stradă, explicând locuitorilor ce mari realizări a făcut el. Nu! Mă interesează ca în primul și în primul rând sportul să fie un fenomen social. Adică marea majoritate a copiilor și a tinerilor să fie angrenați în acest fenomen. Pe de altă parte, da, putem discuta și de sportul de performanță, dar care va veni într-un fel sau altul ca bază de selecție din acest sport de masă pe care trebuie să-l practice. Exact, va fi o reacție. Pentru a face acest sport de masă și pentru a îngrena într-adevăr într-un fenomen sportiv, așa cum este el normal și poate și înainte de 89 erau niște elemente foarte bune în acest sens, noi trebuie să avem baze sportive. Ori municipiul Bacău în momentul de față nu oferă aceste baze sportive decât la un nivel de stat, de anul 1800. Deci, cred că în momentul în care s-a inventat fotbalul sau în momentul în care a devenit fotbalul oficial în Marea Britanie, jucau pe aceleași tipuri de stadioane pe care se joacă în momentul de față în municipiul Bacău. Și nu numai, nu e cazul doar municipiului. Exact. Ne confruntăm cu o problemă la nivel național. Exact. Ei, eu am plecat în această componentă a bazei Lucrețiu Avram, fosta bază Proletarul, cum am cunoscut-o eu când eram copil și prindeam momente să jucăm pe acel teren. Are 3 terenuri de fotbal. Discutam cu Federația, cu reprezentanții Federației Române de Fotbal să facem toate 3 terenurile. Ei, din păcate, descoperim că avem acolo tot felul de probleme. Sunt conductele CET-ului, termoenergii, care sunt active și care nu putem să le deviem. Și atunci nu putem să facem toate cele 3 terenuri. Vom face primul teren, vom face instalațiile de nocturnă, iar celelalte 2 terenuri le vom însămânța și le vom aduce tot timpul încercând. Da, componenta de antrenament. Vor avea acces cel puțin pe terenul de antrenament și cetățenii? Sigur că da. Contra unei sume modice sau acces liber? Eu zic că în primul și în primul rând trebuie să ne gândim la accesul liber. Dar cred că ceea ce este... Trebuie întreținute. Până la urmă, de ce cetățenii? Care este filozofia pentru care cetățenii să aibă un acces liber? Cel puțin așa gândesc inițial. Pentru că plătesc oricum taxe și impozite. Deci îți plătesc aceste bilete
de intrare într-un fel sau altul, plătind taxe și impozite municipalității, iar municipalitatea să le întrețină. Dar singura diferență pe care putem să o aplicăm este vorba de programare. Adică este evident că vor avea prioritate echipele care își desfășoară activitățile din punct de vedere organizat, iar în perioadele în care nu sunt antrenamente și nu sunt competiții, evident că locuitorii municipiului Bacău trebuie să aibă acces liber pe aceste baze. Conform acestui program, la un moment dat se va ajunge la performanță, la centrele de copii și juniori cel puțin. Însă, ei când ajung la maturitate, unde vor juca? Vor trebui transferați în alte orașe, pentru că noi nu avem stadion. Așa e, așa e. Aici să știți că sunt două componente. Sunt două componente. Am fost acum 2 săptămâni, am fost la o dezbatere publică pe care a organizat-o Asociația Municipiilor împreună cu Ministerul Sportului, Tineretului și Sportului. S-au prezentat tot felul de proiecte generoase, ce frumos e, ce bine, ce frumos o să fie din ciclu, mai bine să fie bine decât să fie rău. Sportivii de top, simbolurile de top ale României decretau că susțin fenomenul. Și eu am pus și eu o întrebare, dar totuși, din punct de vedere juridic, legislativ, cum vreți să susțină o municipalitate, un oraș, o echipă, când este acea imposibilitate pe lege să susții jucătorul profesionist? Da. Nu poți să-l plătești decât cu indemnizația de efort, care este 700 de lei. Iar dacă este junior, este 500 de lei. Așa vom dezvolta fenomenul sportiv, plătind cu 700 de lei un sportiv și aflându-ne în imposibilitatea de a plăti un jucător profesionist. Asta este un aspect. 2. Dacă nu modificăm acest cadru legislativ, nu e atributul neapărat al Parlamentului să știe acest lucru, dar e vorba de guvern, pentru că până la urmă Ministerul de Resort poate să facă această hotărâre de guvern prin care să modifice acești parametri. Și asta a fost recomandarea mea. Faceți totuși, și culmea e că Ministerul de Resort e condus de un sportiv, adică nu se poate invoca faptul că nu se știe. Da. Nu știm ce se întâmplă. Pentru că în momentul de față municipalitățile, și nu mă refer aici doar la Bacău, fac tot felul de combinații și subterfugii legislativo-financiare pentru a asigura aceste finanțări, care să știți că sunt foarte ridică foarte multe semne de întrebare și în componenta în care ești procuror vezi clar anumite probleme. Da. Asta este un aspect. Modificarea componentei de legislație în care să ți se permită ție ca municipiu să susții în mod concret echipa ta. Sau măcar să faci un parteneriat prin care să poți plăti. Nu să faci acele combinații cu legea 350 în care vine un ONG, dai bani și nu știu ce. Alea sunt... S-a venit cu asociația și chiar mă bucur că a fost respins proiectul. Nu mă bucur din prisma jucătorilor, ci din punct de vedere legislativ. Nu era ok. Nu era ok și mai ales când erau acele creanțe care nici până în momentul de față este evident că nu le putem prelua noi ca municipalitate. Creanțe către persoane fizice care în momentul de față unii dintre ei sunt condamnați penal, iar unele creanțe sunt tot pentru municipiul Bacău, constatate de către Curtea de Conturi ca fiind ilegale create pentru municipiul Bacău. Deci aici era componenta. Dar, acum să discutăm concret de stadionul municipal. Da. Aici iarăși sunt vreo 3 elemente pe care trebuie să le discutăm. În primul rând, când te duci la Guvernul României să ceri bani, tu trebuie să te duci nu pe viziunea lui Cosmin Necola și pe diverse chestiuni pe care le spune un consilier local sau altul. Trebuie să te duci într-un mod instituțional acolo cu proiectele în mână, cu studiile de fezabilitate. Municipiul Bacău vă anunț cu foarte mare surprindere că nu are proiecte. Deci noi nu putem să cerem prea mulți bani de la Guvernul României pentru că nu au pe ce să ne dea. Nu pot să ne dea pe povești, pe vorbe și pe viziuni. Ei trebuie să ne dea pe acele, măcar pe studii de fezabilitate însușite de Consiliul Local. Ori municipalitatea din Bacău are 2 studii de fezabilitate care trebuie reactualizate pe 2 grădinițe, o sală polivalentă de 22 de milioane de euro și un DALI, deci o documentație de lucrare-intervenție, deci nici măcar studiu de fezabilitate, de 27 de milioane de euro la stadion. Și practic nu avem o proiectare la stadion. Da. Dar trecem de acest aspect. Discuțiile pe care le-am avut acolo, e adevărat, nu de nivel oficial, au fost în următorul sens. Și asta îmi dau seama foarte clar. Un stadion de 27 de milioane de euro nu va fi construit prea curând în municipiul Bacău.
Dar poți să discuți de un stadion de 10, 11, 12 milioane de euro. Da, Ceea ce este mult mai adaptat la ce nevoie are orașul în momentul de față. bineînțeles. Asta trebuie să avem discuția cu privire la proiectare, să începem aceste studii de fezabilitate. A doua componentă pe care o avem, în momentul în care am intrat primar, am început evident să investighez problema stadionului, cu dorința de a o soluționa cât mai rapid. Am cercetat, într-adevăr, municipalitatea a făcut și o serie de parteneriate pentru investițiile în gazon. Sunt sisteme computerizate de încălzire, de stropire, de răcire, ceva de nivel performant. Obținem și o serie de sponsorizări de pe la diverse firme. În momentul de față mi s-a spus cam ceva de genul ăsta. Doamne, dacă acum ne apucăm imediat de a pune gazonul efectiv, la toamnă avem aceeași faimoasă expresie, la toamnă avem gazon. Bun, foarte frumos, haideți să dăm drumul. Și haideți să ne apucăm să vedem gradenele, adică tribunele. Da. Haideți să ne apucăm să le refacem un pic și să dăm drumul la activitate. Păi știți, există o expertiză care ni se spune că aceste gradene nu mai suportă și cad. Nu mai suportă greutate și cad. Întrebarea mea logică a fost în felul următor. Bun, atunci de ce ați investit în gazon în contextul în care știați că aceste gradene nu pot fi utilizate și trebuie refăcută complet structura de rezistență sau trebuie date jos și refăcut unul nou? Așa a fost ordinul. Am înțeles. Deci, practic, noi suntem în situația în care dacă am perpetua aceeași stare de fapt din municipiul Bacău, pe care l-a avut-o municipalitatea Bacău, ar fi în felul următor. Terminăm în această toamnă gazonul, dar nimeni nu intră pe stadion, decât echipele care joacă și eventual atleții. Dar fără niciun fel de spectator. Ceea ce mi se pare o aberație. Da, e degeaba. La urmă sportiv făcut să fie vizionat. Exact. Nu există nici posibilitatea în a începe pe bucăți aceste gradene, aceste tribune. Pentru că dacă le începem pe bucăți, nu mai este proiect unitar. În fine, e destul de complex fenomen. Noi suntem în următoarea etapă. Eu voi propune Consiliului Local un studiu de alocarea unor bani pentru studiu de fezabilitate la un stadion de 10, 11 până în 15 milioane de euro. Problema publică pe care va trebui să o dezbatem, și aici va fi o dezbatere publică în care am să vă rog, în principal pe dumneavoastră, tinerii, să vă implicați și poate ulterior sau în plan secund, oamenii de sport, unde vom localiza acest stadion. Pentru că trebuie să luăm în calcul nu faptul că Cosmin Necola își dorește un nou mandat sau nu își dorește un nou mandat. Da. Trebuie să luăm în calcul că în momentul în care am pus prima lopată și primul cancioc de ciment acolo, acea investiție durează 50-60 de ani. Sau trebuie să dureze 50-60 de ani. Și ea trebuie să aibă o utilitate, indiferent de cine e primar, cine e consilier local sau cine mai vine trecător pe aici prin politica băcăuană. Asta înseamnă felul următor. Dacă ne apucăm și construim stadionul pe locul actualului stadion, vreau să luăm în calcul faptul că nu îl vom putea utiliza la toată capacitatea sa socioculturală și nici financiară. De ce? Pentru că, e clar, un stadion înseamnă mai mult decât sport. Poate însemna și un concert sau mai multe concerte și manifestații de acest tip. Suntem lângă spital. Nu vom primi niciodată aviz. Deci, clar, în acea componentă vom fi blocați doar în activități sportive. Dacă vom face pe locul gropii polivalente, da? Da. S-ar putea acolo să avem mai multe perspective de dezvoltare a acelui stadion. Având în vedere că avem și niște căi de acces care teoretic ne-ar putea permite, practic ar trebui trasă o linie de transport în comun, dar trebuie luat în calcul foarte bine. Pe toate terenurile pe care le are municipiul Bacău. Unde poziționăm acest stadion, unde ne este cel mai bun și unde ne este cel mai favorabil, dar gândindu-ne pe următoarea etapă de timp. Pe următorii 10, 15, 20 de ani, 30 de ani. Deci cam așa va trebui să dezbatem problema stadionului. E clar că până la acel moment, asta e o chestiune de durată. Adică eu estimez că dacă vom avea acel studiu de fezabilitate și în paralel să avem discuția publică cu privire la locația pe care o abordăm, momentul în care ajungem efectiv la licitație este cel puțin 6, 7, 8 luni. Da.
Iar în paralel e treaba primarului și a Consiliului Local să găsească resursele financiare. Că le găsește la guvern și este evident că ar fi cel mai bine la Guvernul României, pe Compania Națională de Investiții, dar la Compania Națională de Investiții trebuie să te prezinți cu o investiție care este lucidă, adaptată la realitățile românești și nevoi, nu 27 de milioane de euro, ci ceva decent. Doi, va fi și componenta de lobby politico-financiar, fără discuție, că în momentul în care te prezinți în fața guvernului va trebui să... Ar fi cel mai bine să ai un guvern care să te înțeleagă dincolo de culoare politică. Dar trăim în România și știm cum funcționează. Adică eu sunt foarte realist din punctul ăsta de vedere. Da. Totuși sper că voi găsi resorturile, și eu și colegii consilieri, pentru a depăși orice alte animozități pe care le putem întâlni din punct de vedere politic, indiferent care va fi guvernul. Am înțeles. Tot vis-a-vis de secțiunea de sport, și este ultima întrebare, ultimul topic despre care vorbim vis-a-vis de sport. Există un segment în care primăria poate să investească și să aibă impact imediat. Vorbim de dansul sportiv, un sport care nu este absolut deloc mediatizat în România și Europa, din păcate, însă Bacăul a dat timp de 10 ani la rând vicecampioni mondiali și europeni la acest sport. Se poate implica municipalitatea? Fără îndoială că se poate. Acestui sport. Fără îndoială că se poate. Chiar avem sportivi, chiar avem resurse umane și antrenori foarte buni, vorbim de loturi naționale și internaționale, însă nu au fost băgați în seamă și să știți că foarte mulți sportivi s-au lăsat de acest sport și aveau tot viitorul în față și este, sincer pot să zic, un sport nobil care poate aduce onoare orașului și, de ce nu, țării. Așa e și pot să vă spun că întâmplarea face că ieri am avut discuția cu cei doi promotori ai acestui tip de sport, pentru că este un sport până la urmă, este și este un sport. Aproape să obțină avizul pentru a deveni sport olimpic. Și sincer mi se pare că ar trebui, pentru că oricum genul de efort pe care îl practici în acest tip de sport e foarte intens și foarte mare, sunt tot felul de corelații motrice, în fine. Discuția pe care am avut-o cu dumnealor a fost în felul următor. Este pentru mine greu de înțeles de ce municipalitatea nu s-a implicat în susținerea unor oameni sau unor cluburi care acum un an de zile au adus 1200 de oameni în municipiul Bacău, din ce am înțeles. Exact, la un concurs internațional. La un concurs internațional sau la un concurs național cu participare internațională. Da. Discuția pe care am avut-o pentru anul viitor a fost să organizăm în municipiul Bacău concursul internațional propriu-zis. Practic asta va însemna undeva la 2400-2500 de oameni. Discuția pe care am avut-o cu dumnealor, și evident aceasta va trebui concretizată într-un parteneriat pe care Consiliul Local îl va aproba, eu sunt doar cel care propune Consiliul Local, este în felul următor. Dumnealor vor pune componenta financiară pe care au pus-o acum un an de zile, municipalitatea urmând să susțină diferența, adică cealaltă jumătate. Și aici nu discutăm de un impact enorm financiar la nivelul municipiului Bacău. Asupra bugetului, undeva la 1.200.000 de lei vechi, mă refer, 120.000 de lei noi. Așa ca predicție generală. Ceea ce nu e mult. De ce nu e mult? Pentru că pot să o gândesc odată din componenta pur sociosportivă, beneficiile pe care le ai. Doi, o gândesc și din componenta economică. Pentru că sunt 2400 de oameni care vin în Bacău, cel puțin 2400 de oameni care vin în Bacău, care consumă și cumpără din municipiul Bacău și care ocupă, cred că, toate hotelurile din municipiul Bacău. Exact. Deci este o componentă financiară care nu trebuie să o neglijăm sub nicio formă. Și sunt și băcăoanii care vor să urmărească plătesc bilet, fac consumații. Fără îndoială. Fără îndoială. E un întreg lanț trofic din punct de vedere economic care se învârte și este un beneficiu pentru municipiul Bacău. Și avem aceste două laturi. Componenta socială, care este certă și bună și trebuie dezvoltată, și beneficiile sociale pe care le creează acest sport. Doi, componenta financiară, care este certă în favoarea municipalității Bacău. Dacă este să discutăm al treilea lucru, care iarăși nu este de neglijat, e vorba de promovarea pe care o primește Bacău prin intermediul acestor competiții internaționale. Deci apare Bacău, apare pe Google cu un anumit că organizează acest concurs internațional de dansuri sportive. Deci existăm și de acest punct de vedere și poate devenim interesanți și pentru mai mulți turiști decât avem până în momentul de față. Să știți că va fi. Există chiar la București
o astfel de competiție făcută anual, internațională, care este dată inclusiv pe Digi24, pe TVR1 și mai departe, adică vorbim deja de contracte de televiziune care se scot la licitație pentru astfel de competiții și vorbim de un impact economic și social, cum ați spus, pozitiv, care ar fi de bun augur municipiului Bacău. Haideți să trecem puțin la segmentul dezvoltare. În campanie ați pomenit despre Bacăul Mare, Bacăul Metropolitan, un proiect pe care dumneavoastră îl vedeți. Investițiile ar veni pe programul operațional regional 2014-2020. Despre ce putem vorbi? Ok, vorbim de centura Bacău, vorbim de aeroport internațional, care este, sincer, foarte mic și foarte învechit și nu oferă nicio perspectivă de viitor, nici măcar în spațiu apropiat de noi, știți? Așa. Și vorbim niște mai multe autostrăzi. Vorbim de Ploiești-Bacău, Bacău-Pașcani și Brașov-Bacău. Brașov-Bacău cred că a intrat pe 2021-2030. Haideți să le discutăm pe rând. O luăm cu centura Bacăului. S-a semnat anul trecut contractul, s-a început anul ăsta lucrările, s-a tăiat panglica, au dispărut turcii, au plecat, gata, și-au luat bagajele și au plecat. Ce se întâmplă cu centura Bacău în momentul de față? Vreau să vă spun că aici intervine și Consiliul Județean și Guvernul și mai departe. Da, practic este o investiție a Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri. Da. Am avut o discuție cu fostul ministru al transporturilor în care mă rugam să încerce o cale prin care să-i facă să fie mai determinați pe constructorii turci. Am să fiu foarte sincer și foarte deschis cu dumneavoastră. Avem întâlniri odată la cel puțin 2 săptămâni cu constructorii turci să vedem care este stadiul lucrărilor. Luni, de exemplu, avem la ora 8 întâlnire cu președintele Consiliului Județean, cu constructorii turci, acest triumvirat pe care încercăm într-un fel sau altul să ajungem la etapa în care facem această șosea de centură. Nu vă ascund faptul că principalul beneficiar e municipiul Bacău al acestei șosele. Bineînțeles, pentru că trăim într-un oraș supraaglomerat. Exact. Problema este că în momentul de față văd o serie de componente de deschidere din partea constructorilor turci, dar pe de altă parte văd că se descoperă nu știu ce sit arheologic. Pe de altă parte, care stați să vedem cum deviem, cum nu deviem. După aia se ridică o serie de probleme care, din punctul meu de vedere, ar trebui depășite mult mai ușor. De ce nu sunt culturile de porumb în față și cetățenii ne înjură și nu știu ce, oare n-ați putea să ne ajutați? Astea nu sunt componente pe care să le poți depăși. Totuși s-a semnat un contract, s-a făcut un este exact. Deci, din punctul meu de vedere, aici cred că Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri, CNA-DNR-ul, ar trebui să fie mult mai prezent în peisajul băcăuan, să verifice mult mai prompt ceea ce se întâmplă cu aceste lucrări la șoseaua de centură. Pe de altă parte, eu am solicitat foarte clar constructorilor turci ca acesta să fie bine, atâta cât îmi permite mie legea să fac acest lucru, ca acesta să fie obiectivul lor prioritar. Pentru că nu am cunoștință să aibă alte construcții în momentul de față în derulare în România și le-am pus în vedere faptul că totuși ar trebui să se gândească că ar reprezenta un simbol pentru ei dacă își doresc totuși să participe în această țară la licitații, pentru că totuși în momentul în care nu faci o lucrare sau o faci la timp sau o lălăi sau găsești situl sau sculpturile sau nu mai știu ce Dumnezeu, va spune toată România despre tine ca și constructor, doamne, e neserios. E neserios și nu-și face treaba. Eu totuși sper că, în buna credință a constructorilor turci, ei au previzionat că undeva până la finalul anului vor avea undeva la 70-80% din tronsonul pe care și l-au asumat că îl vor construi în acest an. Eu sper să se țină de cuvânt. Dar instituțional, primarul municipiului Bacău și municipalitatea Bacău nu prea poate să discute foarte mult pe acest subiect decât la nivel de presiuni legale și de, să zic, presiuni la nivelul CNA-DNR și minister. Pentru că nu avem niciun fel de pârghie instituțională să luăm constructorul, cum se zic, pe raza municipiului Bacău, unde avem toate pârghiile din lume, să spunem, doamne, construiește sau pleacă acasă. Dar cred că problema trebuie pusă și în acești termeni. Pe de altă parte, componenta aeroportului din municipiul Bacău. Pentru mine a fost de neînțeles momentul în care posibilul parteneriat care fusese încheiat între Consiliul Local Bacău și Consiliul Județean Bacău s-a rupt. Deci pentru mine asta este de neînțeles.
Este evident, Consiliul Județean nu are capacitatea financiară să susțină un acest tip de investiții pe care le avem obligatorii în această investiție aeroport. E clar că Municipalitatea Bacău are mult mai multe pârghii financiare. Bugetul e de aproape 3 ori mai mare. Ar trebui să fie, într-un fel sau altul, principalul investitor sau principalul facilitator al unor investiții acolo, pe componentă europeană, pe diverse componente. În momentul de față pot să apreciez activitatea fostului președinte al Consiliului Județean în sensul în care a pornit aceste investiții și să știți că aceste investiții care în momentul de față sunt în derulare, sunt șanse mari să termine undeva în decembrie. Adică vom avea un aeroport. Vom avea un aeroport, dar cred că nu este suficient. Adică eu cred că în momentul în care, și asta este proiectul pe care l-am împreună cu actualul președinte al Consiliului Județean, vom intra cât de curând în parteneriat. Parteneriatul ăsta se va concretiza în investiții pe care le va face și municipiul Bacău în aeroport. Da. Pentru că una este când vii cu un buget de 10 milioane de euro cum e Consiliul Județean și una e când vii cu un buget de 36 de milioane de euro și posibilități mult mai mari de atragere a fondurilor, cum e municipiul Bacău. Ori investițiile trebuie să fie cu prioritate în tot ceea ce înseamnă aeroport. Dar vreau să vă mai dau un exemplu. Deci, datorită fostului președinte și fostului Consiliu Județean, sunt șanse mari ca în decembrie această investiție să fie finalizată. Ei, o să avem o investiție frumoasă, dar când ieși din aeroport, intri într-o stradă infectă. Da, este adevărat. Este și un care este... Da, dar strada este praf. Este îngustă, e plină de gropi, nu e refăcută. De ce a trebuit să vină primarul Cosmin Necula să spună ne trebuie o nouă stradă, mai lată, mai mare, făcută cum trebuie. Și nimeni nu s-a gândit, nici măcar nu este prinsă în buget. Și în momentul de față abia suntem în situația în care pornim acest studiu de fezabilitate pentru a construi o nouă stradă, deci o nouă cale de acces în municipiul Bacău din aeroport. Nu poți să te dai jos din avion, să zicem că ești o delegație străină, te dai jos din avion, ia aeroportul cât de cât în niște parametri rezonabili, corecți și decenți și pe aia intri în gropi. Intri în gropi, intri în stâlpi care nu funcționează, stâlpi de curent care nu funcționează și tot așa. Nu poți să faci așa ceva. Sau într-o stradă plină de gropi și îngustă, pentru că toate mașinile parchează până unde parcă în altă parte. Da. În contextul în care ai suficiente posibilități, te extinzi. E că nu era vreo mare inginerie de făcut acea stradă, nici financiar nu era vreo mare grevare a bugetului. Deci cred că trebuie să discutăm de o componentă mai mare a tot ceea ce înseamnă aeroport. Pe de altă parte... Parcare, subterană, și tot vorbeați de mașinile parcate pe strada aceea îngustă. Da, nu, eu să știți că... Este Da, și sunt de acord cu dumneavoastră și aici e componenta. Eu să știți că o să evit foarte tare parcările subterane, pentru că au costuri mult mai mari. Și mi-e frică de ceea ce găsesc pe dedesubtul municipiului Bacău, vă spun cu toată sinceritatea. Avem această soluție a parcărilor supraterane la 200 de euro pe metru pătrat. Deci construcția se poate face 200 de euro, parcări pe cadre metalice, 200 de, eu vă spun un preț general, că nu știu cât va ieși în licitație. Dar cam acesta este prețul, 200 de euro pe metru pătrat pentru construcția de parcări supraterane. Cam aici e. Și se pot face. Vă rog să mă credeți că se pot face. Nu vă ascund că aceste provizioane pe care tot le fac pe municipalitate, pe bugetul municipalității, strângând foarte bine șurubul sau încercând să strâng prin toate direcțiile șurubul, ne vor pune în posibilitatea anii viitori să avem bani să cheltuim. Să cheltuim pentru obiective concrete de acest gen, în infrastructura pe care o avem nevoie. Să facem strada aeroportului, să facem parcările, pentru că e clar, nu poți să faci să dispară parcările de acolo, mașinile să nu mai parcheze, dar să nu oferi cetățenilor loc în altă parte. Bineînțeles, adică trebuie relocat. Trebuie relocat, exact. Și calculele sunt destul de complexe în această perspectivă. Plus că v-am zis că mi-este frică de ceea ce găsesc pe sub orice stradă. Mi-este frică. Ați vorbit de tot în campanii de autostrăzile, Ploiești-Bacău, Bacău-Pașcani, Brașov-Bacău. Brașov-Bacău o lăsăm pentru că este într-un spațiu mai îndepărtat, vorbim de 2021-2030. Ploiești-Bacău, Bacău-Pașcani sunt realizabile? Când? Cum? De unde vin fondurile? Tot pe programul operațional regional? Cum le facem? Ce pot să vă spun în felul următor?
componenta autostrăzii Moldova, Da. din păcate, e mult prea tare speculată din punct de vedere politic și încep să cred din ce în ce mai mult că sunt o serie de interese obscure prin care nu se dorește sub nicio formă ca Moldova să fie legată de restul României sau într-un fel sau altul de restul Europei. De ce vă spun acest lucru? Discutăm de componenta investițională. Prima dată avem componenta socială. Dacă nu legăm Moldova de Europa, nu putem să avem aici perspective de dezvoltare fantastice. Bineînțeles. Poate să vină orice guvern să ne propună parcuri industriale, componente frumoase, floricele. Nu-ți vor veni, nu-ți vine Mercedes aici atâta timp cât nu are costuri mici sau reduse de transport. Nu-ți vine nu știu care pentru că îi plac de ochii lui Cosmin Necola sau al lui Flutur sau al lui Chirica de la Iași. Nu. Îți vine dacă are niște calcule rentabile din punct de vedere economic. Această autostradă, indiferent pe unde trece ea, asigură această posibilitate de legare a Moldovei cu restul Europei. Asta este un aspect. 2. Discuția financiară este evidentă. Bacău-Brașov este cu mult mai ieftină față de Iași-Târgu Mureș. Da. Cu mult mai ieftină, cu multe zerouri mai ieftină. Deci aproape la jumătate. Dar trec și peste acest lucru și vă spun dumneavoastră ceea ce am spus și premierului Dacian Cioloș. Doamne, nu mă mai interesează pe unde faci, dar fă-o pe undeva. Fă-o, poți să o faci și prin Vaslui dacă tu ai să consideri că nu contează pentru Guvernul României că dă de 3 ori mai mult decât ar fi autostrada prin Bacău. Fă-o prin Vaslui și înconjoară toată Moldova. Dar fă-o pe undeva. Pentru că dacă nu o face sau dacă nu alocă financiar aceste posibilități, nu vom lega niciodată Moldova și nu vom putea avea o creștere fantastică. Vom avea o creștere moderată, liniară, o supraviețuire, ori ceea ce nu este suficient. Un al treilea aspect pe care trebuie să-l avem în vedere. Ne-am întâlnit la Consiliul Regional, primarii reședință de județ și cu președinții de Consiliu Județen din Moldova, regiunea de Nord-Est. Am decis și sper să se mențină acest status, că noi nu avem componentă politică. Aici nu discutăm de componenta politică, că tu ești liberal, tu ești social-democrat. Aici discutăm de comunitățile pe care le reprezentăm și de faptul că întreaga Moldova, într-un fel sau altul, trebuie să iasă din acest anonimat. Și am găsit deschidere și din partea președintelui Consiliului Județean Vaslui și din partea președintelui Consiliului Județean Suceava și primarul de la Iași și primarul de la Piatra Neamț. Deci toată lumea a mers prin această componentă comună de adunare. Hai să ne strângem odată, hai să ne unim ăștia din Moldova și hai odată să ieșim, pentru că, vă spun, vom ajunge în etapa în care, cred, că dacă nu va înțelege, indiferent care va fi acel guvern, cred că va trebui să scoatem oamenii în stradă. Să blocăm drumurile, să blocăm activitățile, pentru că nu se poate. Da, va trebui să facem un boicot, pentru că nu putem să discutăm doar de investiții în vestul țării, în vestul țării, autostrăzi în vestul țării, paturi din spitale numai în vestul țării. Nu, doamne, stai puțin, că și noi suntem bolnavi în Moldova și avem nevoie de paturi în spitale, și noi suntem săraci, avem nevoie de drumuri, și noi suntem săraci și avem și noi nevoie de investiții. Asta este o componentă. Pe de altă parte, Guvernul României este cel care gestionează întreaga situație. Iar Guvernul României trebuie să fie indiferent cum îl va chema pe viitorul prim-ministru. Nu trebuie să abordeze problemele cum au fost abordate în momentul de față. Deci nu poți să vii în fața reprezentanților din regiunea de Nord-Est, cum s-a întâmplat în aprilie-mai, să spui că din 2020 sau în 2018 facem o lege a consensului național în care prindem autostrada Moldova și prindem Sibiu-Pitești. Și după ce facem această lege a interesului național, a consensului național, după aia facem studiu de fezabilitate. Păi bun, și în 2200 avem și noi vreun drum, într-un fel sau altul. Pentru că aici este discuția. Dacă tu proiectezi 2018 o lege, și n-am nevoie de lege pentru aceste două obiective de autostradă, după aia, până în 2020, studiu de fezabilitate. Din 2020 scoți la licitație. Încă 2 ani, 3 ani. Construcția când o mai facem? Se proiectează undeva 2030. Da.
Da, exact, dacă. Această paradigmă trebuie modificată. Nu putem, autoritățile locale, să facem noi această autostradă, oricât ne-am dorit. Nu, bineînțeles că se poate face lobby. 11,8 miliarde de euro Bacău, Iași, Târgu Mureș, sau 9,8 sau 4,8 miliarde de euro Bacău, Brașov. Nu avem din ce. Nu avem, asta este cert. Bugetul întregii regiuni de nord-est nu ne ajunge. Acum, dacă este... Deci, e clar, din punctul meu de vedere, obligativitatea este această componentă de natură lobistică și cred că trebuie să învățăm de la Ardeal și de la toată zona Clujului, de acel grup de la Cluj, faimos grup de la Cluj, Da, care chiar au făcut în care, clar, și vă rog să mă credeți, n-am nimica din contra, întind mâna vicepreședintelui de Consiliul Județean de la Suceava, primarului de la Botoșani, primarului de la Iași, primarului de la Vaslui, primarului de la Piatra Neamț. Și astea au fost discuțiile. Nu avem această componentă de natură politică că Flutur e la PNL și Nicolae e la PSD. Chiar nu mă interesează. Important e să facem această autostradă și vă rog să mă credeți că am văzut întreaga deschidere. E deschidere pe acest lucru pentru că a ajuns oamenilor cuțitul la os. Deci, efectiv, noi aici în Moldova suntem cu cuțitul la os. Pe de altă parte, dacă este să discutăm de investițiile pe care le poate face municipalitatea Bacăului pe axa 4, faimoasa axa 4. Și aici revin într-un fel sau altul la zona metropolitană de care ați amintit dumneavoastră. Avem alocați undeva la 41 de milioane de euro. Municipalitatea Bacăului. Deci această axă 4, 41 de milioane de euro. Având aici mai multe posibilități de a cheltui pe piste de bicicletă, pe transport intermodal, pe linii de transport ecologici, multe, pe reabilitare termică de școli, grădinițe, nu școli, creșe, grădinițe și aici avem o problemă, doar școli profesionale și doar licee profesionale, care nu prea sunt și pe care nu prea poți să le faci peste noapte, dar avem posibilitatea să cheltuim acești bani. Iarăși va trebui să dezbatem public pe ce anume cheltuim acești bani. Legându-mă de zona metropolitană, eu am observat foarte clar o chestiune. Municipiul Bacău începe să sufere de lipsă de forță de muncă. Da, pleacă tinerii. Suferă acut. În schimb, zona metropolitană Bacău este cea mai densă zonă populată din întreaga regiune de nord-est. Asta înseamnă că ar trebui să ne gândim foarte atent la transportul zonei metropolitane. Există un studiu făcut pentru Guvernul României, studiul Jaspers, făcut pentru Guvernul României, care identifică foarte clar în jurul Bacăului 18 comune din care există posibilitatea transportului de persoane sau persoane care ajung cel mai ușor în municipiul Bacău și care fac mobilitate urbană în municipiul Bacău. Deci este Bacău cu cel puțin 18 comune. Deci trebuie să începem să gândim și asta, însă vin să vă propun dumneavoastră, publicului din municipiul Bacău, pe de altă parte Consiliului, după ce finalizăm dezbaterea publică, cred că ar trebui să ne gândim foarte atent la transportul zonei metropolitane. Transportul acestei pe zona metropolitană sau măcar pe Bacău plus 18 comune. Da. Am solicitat, am fost joi la Piatra Neamț, la întâlnirea cu ADR-ul, prezentarea publică a ghidurilor solicitanților. Și am fost întrebați în mod cert, cum gândiți municipiul Bacău? Îl gândiți Bacău plus 18 comune sau mergeți municipiul Bacău singur? Și am zis nu, Bacău plus cele 18 UAT-uri din prejur. Pentru că eu cred că este momentul să ne extindem, nu acum să acapărăm noi UAT-uri. Nu, dar trebuie să ne extindem un pic, pentru că suntem într-un borderline cu Bistrița, borderline cu calea ferată și cu dealurile din Sărata. Trebuie să mergem un pic mai departe, să ne extindem. Așa va fi abordarea pe care o să vă prezint dumneavoastră, publicului și Consiliul Local. Pe de altă parte, în schimb, ce probleme are municipiul Bacău, și aici o spun cu toată sinceritatea, s-a semnat săptămâna asta contractul pe PMUD, dar în paralel noi trebuia să facem acel SIDU. Acel SIDU fiind dezvoltarea urbană, strategia de dezvoltare urbană. ADL, care există, e o structură a municipalității Bacău, Agenția de Dezvoltare Locală, în momentul de față a venit cu contractantul pe care l-au avut, explicând municipalității că hai să rupem amiabil contractul, că noi nu mai putem duce contractul.
respectiva firmă. Deci noi nu avem acest sidu în momentul de față. Este praf. Și totuși, ADL, în momentul de față, eu nu-i văd rostul subzistenței. În afară de faptul că raportul de audit intern pe care l-am primit de la compartimentul de audit îmi spune că dumnealor sunt 9, din care sunt 4 sau 6 la servici și au 19 abonamente de telefonie mobilă și cu o cheltuială de 200 de milioane pe lună pe telecomunicații. Eu nu prea văd mari justificări financiare de existență pe acolo. Deci aici va trebui să ne gândim foarte bine. Ori dumnealor să apucă de treabă. Nu știu cum or să o facă. 2. Ori hai să ne gândim dacă mai avem nevoie de această de agenție de dezvoltare locală. Da. Eu nu vreau să o calculez niciodată că mi-aduc eu oamenii mei de la partid să fac eu acolo o structură în care să hrănesc eu niște oameni de la partid. Deci eu cred că asta reprezintă în momentul de față ADL. Nu toți oamenii care sunt acolo, dar cred că în această cheie a fost gândită. Aici va trebui să ne gândim, municipalitatea Bacăului, avem nevoie de ADL, ne ajută, face ceva, sau cheltuim bani aiurea, pur și simplu. Deci aici suntem. La un dat am fost întrebat de consilierul local Fechet, de domnul Fechet, care e marea strategie de consum a banilor pe axa 4, cum vom face, cum vom drege. I-am spus că o să prezint o informare, exact cum v-am spus-o dumneavoastră, am spus-o înainte, dar o spun în Consiliul Local. La momentul respectiv nici nu erau discuțiile cu ADR-ul. Dar eu am solicitat la momentul respectiv domnului Fechet să-mi spună cum s-au cheltuit banii pe gunoi. Că dumnealui este directorul adjunct al ADIS. Da. Și într-un fel sau altul reprezentantul municipalității Bacău. Că eu cred că, pentru că veți vedea că acolo vom avea niște probleme cu multe zerouri și multe milioane de euro. Și va trebui să abordăm aceste probleme înainte de a ne gândi la cum vom face și ce vom face cu banii. Plus că propunerea pe care vă fac și dumneavoastră și o fac Consiliul Local este în felul următor. O regândire a abordare de atragere a fondurilor europene. Eu cred că nu trebuie să atragem fonduri europene de dragul banilor europene. Eu cred că trebuie să atragem fonduri europene dacă avem nevoie. Nu să ne apucăm, uite, e o linie de finanțare, sunt 1.000.000 de euro, hai să facem ceva să-i luăm. Nu tot o să faci așa ceva. Din punctul meu de vedere, cred că cel mai important este să vezi dacă ai cu adevărat nevoie de acel proiect și după aia să vezi cât costă. Eu așa vin cu varianta aceasta de lucru. Avem nevoie de transport sau de piste de biciclete sau de aia sau de aia. Hai să ne gândim ce nevoie avem și după aia să căutăm banii. Nu, sunt banii, sunt 40 milioane. Nu știu, facem orice numai ca să-i luăm. Nu asta e principiul. Principiul este nevoia pe care o avem cu adevărat. Pentru că de prea multe ori în municipiul Bacău s-a gândit în acest fel. Știți, uite, să dau bani pentru viermele de nisip. Dacă facem o rezervație naturală de viermi de nisip, în mijlocul Bacăului ne dă 1.000.000 de euro. Hai să o facem. Și am făcut rezervația de viermi de nisip și stați puțin că blocăm toată circulația. Asta e. Las că îi aburim pe aia de la Uniunea Europeană și ne facem că nu blocăm circulația. Și de fapt trecem mai departe. Ei, și a venit Uniunea Europeană, băieți, ne-ați mințit. Dați-ne bani înapoi. Și gândiți-vă că în momentul de față, anul acesta, municipalitatea Bacău, deci municipiul Bacău, dă 11,9 milioane lei înapoi la Uniunea Europeană. Deci asta este suma din bugetul municipiului Bacău pe care noi o dăm anul ăsta doar. Doar anul ăsta. Și de-aia cred că această abordare a fondurilor europene într-un mod pragmatic. Avem nevoie? Da. Bun, atunci să le luăm. Nu avem nevoie? Atunci de ce ne complicăm? Da. Și dincolo de fonduri europene, să știți că există posibilități de a discuta și cu Banca Europeană de Investiții și cu Banca Europeană de Reconstrucție și Dezvoltare. Deci mai sunt actori financiari cu niște dobânzi foarte bune și cu niște prețuri foarte bune la care trebuie să ne gândim. Dar, iarăși, repet, nu-i totul să faci un împrumut sau să iei niște bani de dragul lor, de dragul banului sau de... Nu. Doar necesitatea trebuie să dicteze acest lucru. Am înțeles. Aspectul cultural al orașului. Am apreciat poziția vis-a-vis de Theaterstock, că nu s-a făcut anul ăsta. Și din ce motiv am apreciat? Pentru că anul trecut știm cu toții ce s-a întâmplat cu doamna Sicartău, cu banii care s-au dus, nu s-au dus, oprim finanțarea, dăm finanțarea, se face festivalul, nu se face festivalul. Ok. Însă, totuși, ce facem cu
fațada fostului hotel central sau mai exact Teatrul Bacovia. Este o emblemă a orașului și aici putem discuta și puțin despre un PR a orașului. Avem așa ceva? Care este cartea noastră cu identitate? Cu ce ne prezentăm? Ok, îl avem pe Bacovia, este orașul Bacovia. Cum îl dăm mai departe? Cum îl vindem? Cum îl vindem, exact. Este un produs care chiar poate fi speculat. Deci pot să vă spun că în momentul de față municipiul Bacău nu are niciun fel de identitate proprie, creată într-un fel sau dezvoltată. Deci noi nu ne prezentăm în momentul de față în România cu nimica, decât cu, v-am spus, două componente în care unul era într-un fel și unul era într-un alt fel. Nimeni nu știe de Bacovia și de legătura lui cu Bacău decât din componenta numelui. Nimeni nu știe de posibilitățile turistice pe care le are municipiul Bacău. Nimeni nu știe, care sunt, sigur. Nimeni nu știe prea multe despre municipiul Bacău, nici din componenta de atractivitate investițională, pentru că toate sunt legate, într-un fel sau altul. Municipiul Bacău are câteva nume de tristă amintire, marea majoritate din punct de vedere politic, și aici zic din toată sfera politicului, nu doar de la unii sau de la alții. Bacovia și cam atât. Noi nu vindem acest produs municipiul Bacău. Deși asta ar trebui să facem și asta îmi doresc să facem. Să-l vindem. Poate fi făcut un proiect finanțat sau nu de primărie, adus investitori privați sau nu. Putem face, normal. Nu știu, avem o facultate de comunicare și așa mai departe. Se poate face un parteneriat cu studenții, să vină, fac un internship sau voluntariat, tot propunerea voluntarului. Cred că se poate duce și la nivel studențesc. Nu numai fără îndoială, dar cum să nu? Sigur că da. Și cetățeni, la urmă urmei, din sfera civilă. Cum facem să vindem produsul acesta Bacău? Care poate fi emblema noastră? Cum putem restructura, nu știu, fațada hotelului central? Nu vă spun imediat. Zonă turistică. Avem o sinagogă evreiască care se poate face un parteneriat cu Uniunea Evreilor. Da. Să o recondiționăm, să ținem concerte acolo. Adică nu, sunt multe perspective. Sunt multe perspective și pot fi speculate și trebuie să fie speculate. Aici, eu să știți că am mare încredere în generația dumneavoastră, în tinerii, în studenții care sunt în municipiul Bacău și în elevii care sunt în municipiul Bacău, că pot veni cu aceste idei. Eu nu sunt un om de marketing, nu știu să fac marketing, sunt un produs de marketing dacă este să discutăm din punct de vedere politic, dar nu sunt specialist în marketing. Aici, de asta aștept din partea celor care se pricep. Am toate deschiderea din partea mea și rog să o facă. Pe de altă parte, este evident că municipiul Bacău trebuie să susțină financiar un astfel de proiect. Bineînțeles, dar nu poți să ai pretenția, nu cred acum că discutăm de milioane de euro sau de sute de mii de euro, pentru că dacă discutăm în acești parametri, înseamnă că ne întoarcem la o etapă în care, datorită căreia, în momentul de față, DNA-ul cere tot felul de adrese, semnez tot felul de adrese, comunicări de documente. Ar trebui să fie o investiție modică, iar banii s-ar întoarce, de părerea mea, cu profit. Pentru că noi obligatoriu. Un produs, obții o zonă turistică, cine știe, atrage studenți la facultățile din orașul Bacău, din municipiul Bacău, pentru că suntem un oraș mort, avem nevoie de tineri, avem nevoie de forță de muncă, avem tineri care pleacă, preferă să angajeze, nu știu, în alte țări sau în alte orașe și avem nevoie, în primul rând, de mediul ăsta universitar și să vindem produsul. Cum vindem noi produsul? Trebuie făcut un proiect clar, trebuie făcut un site al municipiului Bacău, trebuie să urcăm zilnic, nu știu, conținut media care să promoveze municipiul, la urmă. Nu e normal, din punctul meu de vedere, ca primarul municipiului Bacău să asigure într-un fel sau altul interfață de comunicare cu ceea ce înseamnă orașul. Eu pot să prezint doar activitatea mea personală, să o prezint cetățenilor, să vadă pentru ce m-au ales sau ce face primarul. Dar cred că toată interfața asta de comunicare a Bacăului cu restul României, cu restul lumii, nu doar cu cetățenii, trebuie făcută într-un mod profesionist. Ori ceea ce reprezintă în momentul de față site-ul municipiului Bacău și cum este el făcut, gestionat, administrat, e departe de a fi profesionist. Nu discut nici măcar de componenta financiară care la momentul respectiv a părut exagerată. Dar trebuie ajuns într-o altă etapă și regândit tot principiul. Trebuie regândit în componenta de marketing și cred că poate fi o dezbatere foarte intensă în care dumneavoastră, tinerii, pe de altă parte specialiștii care sunt în marketing, și am aici foarte multă încredere în Universitatea Bacău, că poate prezenta studenți, profesori care sunt capabili să gândească o strategie de acest tip, pentru că este obligatoriu de a fi făcută. Deci nimeni nu știe de Teatrul Bacovia. Nu. Acest lucru trebuie prezentat public. Mai mult decât atâta, Teatrul Bacovia mai stă puțin și cade o clădire în cap.
Nu vă ascund faptul că chiar ieri aveam discuția cu arhitectul șef care mi explica că după lungi rugăminți a ajuns la situația în care să accepte proprietarii clădirii să pună niște plase. Dar nu i-au acceptat proiectul pe care l-a avut dumnealui inițial și care mi s-a părut foarte orientat, foarte bun, măcar până la finalizarea construcției să aibă acea plasă, dar care să simuleze clădirea. Cu imprimeu, cu acel imprimeu. Că n-au bani. Și am explicat domnului arhitect șef să modificăm toată structura de comunicare cu dumnealor, pentru că nu i-a obligat nimeni să devină lichidatorii judiciari ai firmei respective. Dumnealor o fac pe bani și nu e problema municipiului Bacău dacă iau sau n-au bani. Dacă n-au bani, să vină să predea clădirea sau să o dea oricui. Dar nu e vinovat nici municipiul Bacău și nu au nicio vină cetățenii că le cad în cap tot felul de obiecte sau riscă să le cadă în cap tot felul de bucăți din clădirea hotelului central. Nu are nicio vină municipiul Bacău să stea cu tot felul de structuri de protecție pe zona teatrului ca să nu cadă oamenilor în cap cărămizi. Nu are nicio vină municipiul Bacău că pe clădirea respectivă cresc tufe în momentul de față și arată deplorabil. E problema efectivă a celor care au luat. Pentru că în momentul în care ți-ai asumat un contract, iar lichidatorii, băncile, ce ori fi acolo, cine sunt, nici nu mă interesează, au semnat acele contracte, au gândit-o dintr-o perspectivă financiară. Și nu poți să gândești doar în componenta în care numai unii câștigă. Bun, am înțeles, vrei să câștigi, dar fă-ți investiția. Fapt pentru care discuția a fost în felul următor. Le-am dat un termen foarte clar, au 20 de zile sau 30 de zile în care trebuie să pună acele plase de protecție cu imprimeu. Nu discut sub o altă formă. 2. Vor trebui, au termen legal stabilit, pe care îl voi urmări foarte atent, cu privire la readucerea clădirii la forma inițială. Da. Să știți că amenzile sunt considerabile. Consistente și considerabile și le poți da în fiecare zi. În aceeași cheie am raționat și cu Hotelul Moldova. Luni pleacă adresa către Hotelul Moldova și către proprietarii Hotelului Moldova sau acelor structuri metalice, ce Dumnezeu să acolo, mi se pare că sunt două entități, nu-i doar una, Da. în care le-am pus foarte atent, foarte clar în vedere, deci deocamdată discutăm de somație, dar le-am spus să salubrizeze întreaga zonă, să o păzească, pentru că nu e vina municipiului Bacău că n-au dumnealor bani și stau aurolaci înăuntru, care sunt un pericol public. Nu e vina municipiului Bacău și a cetățenilor că dumnealor nu-și fac curățenie acolo. Nu e vina cetățenilor din municipiul Bacău că acolo e o construcție lăsată, cum e cel puțin schelele alea din spatele Hotelului Moldova, lăsate în paragine. Și sunt la capitolul de somație și de punere de readucere de îndată la starea inițială. Aici sunt niște formule juridice. Da. Vă rog să mă credeți că nu voi precupeți niciun efort ca să utilizez niște fraze de lemn, dar care sunt niște formule juridice pentru readucerea la starea inițială. Nu mă interesează cine e proprietar. La fel voi discuta și cu toate terenurile care stau părloagă sau care sunt pline de tufe. Doamne, dacă ai teren în municipiul Bacău, nu e problema mea că ai tu bani sau nu ai tu timp să te ocupi de el. Îl ai, tu trebuie să respecti anumite standarde. Și dacă nu le respecti, e amendă, că așa funcționează. Așa este și normal. O ultimă întrebare. Ce se întâmplă cu funcționarii din Primăria Bacău? Posturile sunt scoase la concurs, sunt scoase la concurs, sunt CV-uri, sunt aplicanți, nu sunt aplicanți. Se face selecția, nu se face selecția. Cine rămâne ca funcționar în primărie, cine nu rămâne? Rămâne primarul singur, Consiliul Local? Primarul are șanse mari să rămână de unul singur, cât de curând. Da, a fost o glumă nesărată, e adevărat. Dar eu am făcut o glumă nesărată că voi rămâne singur. Nu, haideți să vă spun care este situația în momentul de față. Am scos, cred că în jur de 10 posturi la concurs, dacă nu și mai multe, pentru că aici intrând și muncitori necalificați și mai multe lume. Deci în momentul de față organigrama Primăriei Bacău nu este complet ocupată. Dar ea este grevată cu posturi de funcționari publici. Deci posturi pe care dacă, ca să le poți ocupa, trebuie să îndeplinești anumite criterii foarte strict stabilite în lege. Le-am scos la concurs și contractuale și de funcționari publici. Am constatat cu surprindere că în marea lor majoritate, mai ales pe posturile de conducere sau posturile de consilier juridic, deci cele care asigură buna funcționare și legalitatea, oamenii nu se prezintă.
Deci oamenii nu vin. Vă dau un exemplu, șef adăpost câini. Nu avem în continuare șef de adăpost. Acum l-am scos din nou la concurs, modificând criteriile și lăsând practic pe orice persoană care are doar studii superioare să vină acolo. Nu mai spun de studii de domeniu, de specialitate, de nu știu ce. Asta este unul. 2. Voi începe acum o campanie, cel puțin pe componenta de consilier juridic, voi solicita până la urmă, voi fi pus în situația în care să solicit Agenției Naționale Funcționarilor Publici transferul, pentru că funcționează în cazul funcționarilor publici, principiul mobilității. Și am să solicit transferul din alte UAT-uri, din alte zone, din alte instituții, pentru că în momentul de față, ca să dau exemplu concret al direcției juridice, sunt 4 oameni, din care o doamnă urmează să iasă la pensie în octombrie, iar o doamnă urmează să nască în septembrie. Deci vor rămâne 2 oameni. 2 oameni la o armată de 1600 de oameni, cât are 1600 de oameni, cât are municipiul Bacău, plus toate instituțiile deconcentrate, și la 145.000 de locuitori care au probleme de natură juridică. Toți într-un fel sau altul. Ceea ce nu e normal. Asta este o etapă. Etapa la care lucrez în momentul de față, în fine, la ceea ce lucrez în momentul de față este noua organigramă. Noua organigramă însemnând de fapt o redimensionare a structurilor din municipalitatea Bacău în sensul eficienței. Și pot să vă dau niște exemple. Văd mulți oameni într-o anumită zonă cu componentă europeană, o armată. Dar pe de altă parte văd că la investiții, deci cei care urmăresc investițiile sunt 2. Nu poți să faci o urmărire a investițiilor, a bugetului de investiții al municipiului Bacău de 36 de milioane de euro în 2 oameni. Că e o aberație. De altă parte văd la drumuri că sunt 2 oameni, din care unul este directorul direcției care are 60 de ani. Restul inginerilor nu sunt. Dar în schimb am mulți șoferi. Pe de altă parte, n-am șofer în schimb n-am șofer la direcția de salubritate, unde am mașini care stau în curte, niște Mercedes-uri, niște dispozitive mari, că n-avem șoferi. Și am explicat foarte clar că mă veți vedea pe mine până la urmă la iarnă pe volă, călare împreună cu șoferul. Ceva... Și asta le-am spus la un moment dat domnilor directori din Primăria Bacău, dar nu putem conduce mașina de unul singur, nu ne trebuie un șofer. Înțeleg, bun, dar știți mersul la București. Dar nu ne lasă, că știu ce înseamnă mersul la București. L-am făcut de 2 ori pe săptămână. E mai bine, într-adevăr, cu șofer, dar mai ne chinuim un pic. Că nu suntem noi în municipiul Bacău, nu vreau să fim niște dorei de aia care ne împinge omul de la spate. Hai bă, mai munciți și voi ceva, mai faceți și voi ceva. Am înțeles. Va trebui regândit sistemul, dar nu o spun acum, știți cum e, trebuie să dăm cezarului ce al cezarului, să spunem lucrurilor pe nume. Dacă Guvernul României nu va accepta o creștere salarială, să nu ne așteptăm ca în administrația publică locală să avem oameni care își doresc să vină, pe de-o parte, și care sunt și competenți și care sunt și profesioniști. Deci s-ar putea să existe oameni care, pe de o parte, să-și dorească să eșueze într-un loc de muncă stabil și punct, sau pe de altă parte s-ar putea să fie tineri ca dumneavoastră care vin, stau 2 ani și pleacă. Și ne lasă efectiv pe românește cu ochii în soare, fără oameni pe investiții, pe drumuri, pe salubritate. Și vă rog să mă credeți, avem o nevoie foarte mare de ingineri în primăria municipiului Bacău, de drumuri, de servicii, de poduri, construcții civile. Nu mai zic de juriști, nu mai zic de economiști. Acestea sunt cele 3 meserii de care are nevoie în momentul de față municipalitatea Bacău. Ingineri, economiști, juriști. Evident, oricine altcineva e bine primit. O să continui să scot la concurs, o să fac și mai mare mediatizare, de data asta o să pun și pe Facebook-ul meu că se scoate la concurs. E posibil ca și datorită site-ului care e prost făcut și nu e user-friendly, să nu se cunoască. Dar, repet, și aici fac și prin intermediul dumneavoastră acest anunț. Vreau să-i asigur pe cetățenii municipiului Bacău că nu sunt aranjate concursurile. Că nu sunt rezolvate concursurile, că intră Gigel, intră Petrică. Deci chiar avem nevoie de oameni care să vină. Chiar avem nevoie. Vă mulțumesc foarte mult și eu vă mulțumesc. Mulțumesc mult.